v-am regăsit, stimați telespectatori, la o nouă ediție a emisiunii Oameni cu Poveste. Vă spune Liviu Dumitrașcu, realizatorul emisiunii. Poveștile de altă dată se pare că s-au perimat. Se vrea azi orice costânzeană o mândră europeană. Iar făt frumosul acestei ere nu are cal, ci că ai putere. Și totuși, omul, avem norocul, mai poate să sfințească locul. Profesor universitar emerit, doctor inginer, Corneliu Berbente, Politehnica din București. Stimați telespectatori, invitatul meu din această emisiune este Gheorghe Pascovici, profesor universitar, doctor, inginer fizician, cercetător științific gradul 1, primul director general al IFA, Institutul de Fizică Atomică, după renașterea acestuia. Vă rog, stimați telespectatori, să-mi permiteți să-l salut pe domnul profesor. Domnule profesor, bine ați venit în studioul nostru București TV la Oameni cu Poveste. Vă mulțumesc foarte mult pentru invitație. Bună ziua! Bună ziua! Domnul profesor, vă ascult, da? Începutul este ezitante, da? Să vă ajut eu puțin. Noi ne-am cunoscut dumneavoastră ca telefonist într-o emisiune cu Dan Dascălu. V-am avansat, glumesc desigur, pentru că sunteți un om cu poveste, iată-vă în sfârșit în studioul nostru. Aș vrea, domnule profesor, nici nu știu cum să mă adresez, domnule profesor, domnule director, cum să mă adresez, sincer. Mie mi-au plăcut întotdeauna americanii prin faptul că sunt foarte direct și pe prenume, pur și simplu, fără titlu. Nu, stați puțin cu prenumele, stați puțin, că aveți, și aici mă puneți într-o derută. Gheorghe odată, dar am constatat, documentându-vă, că foarte mulți prietenii, bănuiesc că și acasă, se adresează cu Coca. Așa este, în România este Coca, în străinătate George. Adică în Germania? În Germania, dar și în rest, Australia. În Australia, unde se află Dana, fiica dumneavoastră, cu unde nepoții, se află Dana cu familia, unde băiatul cu familia, Andrei, tot George. Gheorghe este mai greu de citit, să zic așa, nu de pronunțat. Gheu românesc diferă de gheu din toate celelalte limbi. Dar nepoții cum se adresează? George. Nu bunicule? Nu, ei au și vorbesc în Australia este spiritul american, George. Prenumele este, să zic așa, se adresează, indiferent studenții, oricât de mare este un profesor în America, este apelat de studenți, cei mai tineri, freshmen sau cu prenume. Mai glumeam eu într-o emisiune cu un academician, cum să mă adresez, domnule președinte, domnule academician, domnule profesor, profesor. Și întreb eu, profesor sau profesor? De ce? Pentru că în România, după opinia mea, nu se pune niciun accent pe profesor. E complicat. Poate că avem prilejul să discutăm despre profesor. Deci, aș vrea chiar, da? Da. Despre profesor, despre normal. Cercetător, deci poate facem o paralelă, aveți și experiență internațională. Am trecut prin toate, esența sau deosebirea între profesor și cercetător este că, cel puțin în partea didactică, profesorul predă o materie sau obiectul meseriei de profesor este relatarea tehnică în detaliu a un trecut. Prin educație trebuie să predai trecutul. Precând, chiar dacă te referi la o activitate viitoare, dar nu te referi la activitatea de cercetare pură. Aici, din fericire sau din păcate la noi încă nu, din fericire, cercetarea academică în practică în toată lumea este o îmbinare a meseriei de profesor, partea didactică, cu meserie de profesor, partea de cercetare. Deci, același profesor poate să aibă activitate predominant didactică
pentru studenții mici, să zic, undergraduate, și de cercetare pentru studenții graduate. Iar studenții graduate sunt efectiv cercetătorii care, să zic așa, implementează ideile de cercetare. Mai avem de lămurit un element. Inginer fizician. Inginer fizician, cel puțin pentru mine, și cred că ați constatat că vă bucurați de ospitalitate așa cum este ea, adică desăvârșită, este primul inginer fizician, dar nu și ultimul, care vine la o astfel de emisiune. Inginer fizician. Deci și asta are o poveste. Vă rog, semn la oameni cu poveste, deci, domnule profesor. cred că cu un an înaintea noastră, deci cei care au început în Facultatea de Electronică și Telecomunicații, Facultatea de Electronică Politehnica din București. Un an înaintea 60, deci în 1959, s-a înființat această secție. În esență, la granița între industria corpului solid, deci a componentelor electronice care urma să se implementeze în România, și partea nucleară, care de asemenea urma să se implementeze în România. Și trebuiau creat ingineri cu specialitate la granița între corp solid, electronică, componente de electronică și partea nucleară, inclusiv energetică nucleară. Era o încercare, nu era pentru prima dată, nu numai la noi, și în alte părți s-a întâmplat. După un anumit timp, universitatea a dorit foarte mult ca această secție să fie în cadrul facultății de fizică. Deci să plece de la Politehnică? Deci să plece de la Politehnică și a ajuns la universitate. Politehnica a acceptat atunci, iar după prin începutul anilor 80, a revenit la Politehnică, dar a rămas și... Deci secția este și la Facultatea de Fizică în cadrul universității și la Politehnică în cadrul Facultății de Electronică. Acum nu mai este, dar și domeniul fizicii nucleare și a corpului solid a avansat foarte mult, a trecut la maturitate și probabil nevoia de atâția ingineri nu mai este atât de mare ca la începutul anilor 60. Așteptându-vă să ajungeți la noi, am remarcat o observație de-a dumneavoastră când ați văzut Beta București TV. Ați zâmbit. Bănuiesc că v-ați gândit la alfa, la beta, la gamma, da? Da, dar numai așa, puțin. No, ca să ne înveselim, da? Ca să ne înveselim, da? Domnul profesor, mai avem de lămurit încă un element. Primul director general al IFA după renașterea acestuia. Îl rog pe Andrei, l-ați cunoscut pe Andrei, simpaticul nostru regizor, să afișeze primul material, introducere, unde... Da? Aici aveți în spate un rucsac, nu? Da. Că am văzut că ați intrat cu el totuși, nu? Da. Călătoresc în toată lumea cu rucsacul ăsta. În particular, imaginea asta e așa însorită, e din Australia. Da. Dar, Sydney, unde, nu? Da, e chiar din Sydney. Astea sunt două citate care îmi plac foarte mult. Haideți să le luăm pe rând. Deci Kelvin, da? Lordul Kelvin, de fapt, este G. Thomson, numele lui, dar care e nobilat Kelvin. Kelvin venind chiar de la grade Kelvin. Da. Temperatura absolută. Deci, T mare, da? 0, da? În esență, dacă nu pot să măsor ceea ce nu pot să măsor, nu face parte din știință. Din domeniul științei. Deci știința trebuie să fie exactă. Bine, are și, nu, ca orice lucru, dar nu trebuie exagerat, dar este foarte important. Pentru mine este am reținut că verbul a măsura este un verb care v-a însoțit și vă însoțește tot timpul.
în meseria noastră. Ce cred măsurați, că domnul este profesor? caracteristica mea. Deci când am fost, să zic așa, caracterizat, deseori s-a spus în Germania, am lucrat aproape 20 de ani la Köln, în Germania, și au fost câteva remarce. Dacă vreți să măsurați exact, atunci duceți-vă la Köln, la profesorul Pascovici, că el... Fără comentarii. Fără comentarii. Perfect. Dar al doilea lucru, care e mai o generalitate mai mare, vine de la Faraday, care susține că activitatea de cercetare în domeniul timpul lor, Kelvin și Faraday, erau pionieri în domeniul cercetării. Cred că e foarte greu să faci deosebirea dacă erau fizicieni sau ingineri. Nimeni nu și-a pus atunci. Pur și simplu erau pionieri în cercetare. Și Faraday spune că trebuie să muncești, să termini și să publici. Termini în sensul finalizării. Deci să finalizezi, să faci ceva, să finalizezi și să publici. Este cunosc foarte mult și este și o tară mea personală, parcă ai tendința, după ce ai terminat, după ce ai finalizat ceva, să amâni etapa publicării. E un defect mare care l-am constatat pe platforma Măgurele și după aia și în lume, că în special tehnicieni, ramura tehnică a inginerilor sau spirit tehnic, nu se grăbesc să publice, în timp ce fizicienii și matematicienii publică mult mai rapid. Dumneavoastră, pregătindu-mă pentru emisiune, am văzut că ați publicat peste 130 de articole în reviste de specialitate. Aveți și un coeficient de specialitate, peer review, deci asta este... Cu peste 3.000 de citări. Peste 3.000 de citări. Felicitări, de asemenea, peste 30 de prezentări, conferințe în Europa, SUA, China, Coreea de Sud. Ați ocolit lumea, domnul profesor, am notat eu peste 24 de țări. Deci să reținem de aici verbele a munci, a finaliza, dumneavoastră fiind ardelean, tot ce începe de regulă se termină, și a publica. Da. Dar nu scrieți, băieți, orice nu mai scrieți, ci urgent rezultatele cercetării. Ceea ce înseamnă rigoare, înseamnă responsabilitate și nu doar atât. Vedeți, un cercetător de bază publică în publicații științifice rezultatele cercetării și o să vedeți că majoritatea cercetătorilor adevărați publică cărți mai puține. Am văzut. În timp ce profesorii publică cărți și au publicații de cercetare mai puține. Asta este o mică asemănare și deosebire între cele două, dar o mică asemănare mare, da? Totuși, da? Da. Bun. Domnul profesor, am văzut o poză, îl rog pe Andrei, acea metaforă vizuală pe care aș vrea, e vorba de IFA, spuneam eu că ați fost primul director IFA după ce s-a renăscut. Relativ recent. Ce se vede, ce nu se vede? Vă rog frumos, la întoarcerea în țară am fost solicitat. Deci întoarcerea de la Köln, da? Din Germania? Întoarcerea de la Köln, după ce am lucrat continuu vreo 16... Deci, după 20 de ani, apropo de celebrul roman, aproape 20 de ani. Cumulat sunt chiar mai mulți, dar, mă rog, circa 20 Înțeleg că săptămâna viitoare mergeți din nou, vă reîntoarceți în Germania, da? Da. Drumuri deci bune, vă rog. Am păstrat colaborarea cu institutul, cu universitatea și este foarte plăcut să zic așa, să lucrez și colo și colo. Sunt foarte multe lucruri în comun, dar și foarte multe deosebiri între mentalitate, condiții și așa mai departe. Metafora asta vizuală, când am fost solicitat să scriu să zic așa, o istorie comentată a electronicii nucleare, capitolul din cadrul platformei IFA, de la începuturile IFA și până la sfârșit, mi s-a părut din discuții și
păreri cumulate că ceea ce se vede, platforma este de fizică, platforma de la Măgurele, așa cum a fost concepută de marele profesor Hulubei, este un sectorul de activitate, domeniu, este al fizicii. Deci ceea ce se vede este fizica. Dar asemenea unui iceberg, rezultatele este, nu pot să zic eminamente, dar o foarte mare parte, o componentă este fizică experimentală și alături de fizică experimentală este și fizică teoretică. Și unii și alții au nevoie, în special experimentatorii, de infrastructură, niște activități concrete care se văd mai puțin, dar care sunt foarte, foarte importante. Dezvoltarea de detector, electronica pentru amplificarea, vizualizarea semnalelor, calculatoarele electronice și așa mai departe. Pe de altă parte, instrumentația de la acceleratoare. Deci, cam asta e imaginea. Frumoasă, frumoasă. O metaforă. Da, numai cum vedeți, primul rezultat extraordinar de important cu care s-a lăudat sectorul fizic a fost primul calculator din România, CIFA 1. Perfect. Acest calculator este rezultatul unui concept. IFA a avut în prima etapă norocul unor conducători de excepție. Să-i anunțăm, să-i listăm, vă rog. Deci, în primul rând, profesorul Hulubei, întors atunci din Franța, mai tot, dar el e cel mai mare și reprezentativ boier în domeniul teoriei de fizică, profesor Șerban Țițeica, experimental la Gârbiceanu, iar în domeniul tehnic a fost un mare, să zic așa, boier tehnic, profesorul Tudor Tănăsescu, de la Politehnica. Un om deosebit în domeniul cercetării de circuite și el este, de fapt, părintele. El a avut ideea ca domeniul electroniștilor care au venit în anii 50, ei numesc pionieri, cei care au început au fost repartizați de la mijlocul anilor 50 la Măgurele. Prima generație. Dumneavoastră a doua generație, nu? Da. IFA s-a populat, în ghilimele, cu cercetători cam în pași de 10 ani. După aia, nu așa de periodic, dar eu provin din generația a doua, în mijlocul anilor 60, după asta au fost 70 și așa mai departe. Și pentru că era la început, domeniul tehnic era destinat infrastructurii, dar fizicienii încă nu aveau ce să le dea de lucru sau ce să propună ca domenii care să fie ajutători. Profesorul Tănăsescu a avut ideea: pregătiți infrastructura și definiți-vă singur un domeniu până când vor veni fizicieni experimentatori și vor cere ceva anume. Și așa a avut dumnealui ideea unui calculator care, dacă ar fi fost, să zic așa, realizat, ar fi fost util și cercetării de fizică pentru calcule concrete. Asta a fost la mijlocul anilor 57, 58, deja a funcționat. După ce a funcționat CIFA 1, din păcate, profesorul Tănăsescu a fost foarte bolnav și a murit în 61. Au urmat alți profesori, profesorul Ciorescu, care a preluat domeniul, să zic așa, tehnic, să coordoneze. Și norocul meu este că mi-am început activitatea în ultimul an la electronică, la inginer fizician, și am ales un proiect de diplomă din domeniul calculatoarelor de la IFA, o gătuitură sau, cum să zic, gătuirea în
în performanțele calculatoarelor era timpul de acces la memorie și ideea frumoasă era să facă o memorie cu ferite foarte mici, de 1 milimetru diametru, românești, și să se facă un circuit de control a acestor memorii cu ferite. Nu era profesorul, nu era șeful de secție Victor Toma, era al doilea, domn Segal, Armand Segal, care vrea să facă o altă structură. În loc să se citească paralel, registrul se citea serial. Erau mult mai puține fire, multe avantaje, însă circuitul trebuia să fie mult mai rapid. Și asta a fost începutul. La repartizare erau locuri și la secția de calculatoare, dar prin întâmplare, în discuții cu unul cu altul, mi s-a sugerat că dacă vreau un domeniu de interfață între fizică și electronică, centrul de calcul nu e cel mai indicat, pe de o parte. Pe de altă parte, deja apăreau semnale că centrul de calcul poate se va muta de la IFA la Institutul de Tehnică de Calcul, ITC, care cum era s-a întâmplat și cu realizarea calculatorului. Și în 2 ani s-a și întâmplat. Colegul Șerban Constantinescu, care a venit după 3 ani, a găsit deja calculatorul cifra plecat. Domnul profesor, ne apropiem de sfârșitul primei părți din prima emisiune, pe care am intitulat-o, la sugestia dumneavoastră, o viață, zic eu, peste 50 de ani, trăită la interfața între electronica nucleară și fizica nucleară. Nu vreau să comentăm acum acest titlu. Deja telespectatorii noștri sunt obișnuiți să privească și pe burtieră. Deci o viață trăită la interfața între electronica nucleară și fizica nucleară. Îl rog pe Andrei, ca să finalizăm partea întâi, să facă posibilă legătura cu doamna inginer Julieta Mihai, tocmai în America, o cunoștință de-a dumneavoastră, în special a soțului Nelu Mihai. După aceea, cerându-vă permisiunea, să rostesc și rostesc chiar acum acel cuvânt magic, publicitate. Bună dimineața, Julieta, și la mulți ani, pentru că nu ne-am mai auzit de 1 an de zile. Ce repede trec ani! Să rămână! La mulți ani! Julieta, de această dată mă aflu în studio cu domnul Gheorghe Pascovici, profesor universitar, doctor, inginer fizician, cercetător științific gradul 1, primul director general al IFA 9, după renașterea acestuia. În primul rând, aș vrea să-mi dai voie să-ți mulțumesc cu sinceritate pentru recomandarea de a-l fi invitat în emisiunea Oameni cu Poveste pe domnul profesor universitar, doctor, inginer fizician, cercetător științific Gheorghe Pascovici, pentru că ai avut multe argumente, am constatat și eu, încă o dată îți mulțumesc. Am intitulat plăcere. Mulțumesc mult de tot. Nu știu cum să-ți mulțumesc. Am intitulat această emisiune, în care aștept de la tine din nou o rostire de suflet, o viață peste 50 de ani, trăită la interfața între electronica nucleară și fizica nucleară. Julieta, te rog, dacă se poate, să comentezi acest titlu. Repet, o viață trăită la interfața între electronica nucleară și fizica nucleară. Titlul este excelent de bine ales. Mulțumim! Însă aș dori să subliniez niște elemente suplimentare care poate nu apar la prima
citire, prima audiere a acestui titlu. Aș vrea să spun pentru ce anume l-am recomandat pe domnul Coca Pascovici. Numai puțin, Coca Pascovici, nu Gheorghe Pascovici. Coca Gheorghe Pascovici este cunoscut sub numele de Coca Pascovici. Julieta Coca este nume de femeie. Nu este nume de femeie, este numele domnului Gheorghe Pascovici. Mulțumim frumos, mai glumim și noi. Da, te rog. Da. Deci, am avut șansa de a lucra eu însă într-un institut de cercetare din domeniul tehnicii de calcul și deci să pot identifica în dânsul atributele unui conducător de institut complex, cum a fost IFA. Dânsul fiind un director profesionist și eficient. Realizările sale profesionale sunt însă ale unui lider autentic, care a trecut de la cercetare la management, împinându-le. Un lider care inspiră încredere, induce loialitate și îi motivează pe cei pe care îi conduce. Mulțumesc frumos! Dânsul este un lider organizat, onest, integru, cu o imaginație deosebită, care deține arta comunicării atractive, dar și creative. Este un om cu o strategie deosebită, un vizionar, care are talentul de a, hai să spunem, de a identifica valoarea și de a crea valoare. L-am perceput întotdeauna ca pe un om progresist, orientat către elementele progresiste și cu o capacitate deosebită de a induce progresul, putem spune, pentru o țară întreagă, pentru că ce era la IFA avea ca beneficiar întreaga România, ceea ce se făcea la IFA avea ca beneficiar întreaga România. În plus, față de calitățile de lider, sau mai degrabă inclus în calitățile de lider, este și calitatea de a crește și de a motiva discipoli în mod eficient. Uneori, dacă nu întotdeauna, diplomația sa de conducător este dublată de umorul rafinat pe care îl practică. Fiul meu, David, l-ar numi îmblânzitor de balauri, pentru că la IFA problemele erau ca niște balauri. Oamenii foarte bine pregătiți erau și sunt oameni cu înaltă calificare, fiecare cu ambițiile lui personale, diferite între ele. Este o mare artă a domnului Coca Pascovici de a fi putut conduce institutul acela complex. Această artă a dânsului a fost poate motivată și de faptul că este un om de omenie. Dânsul este un om remarcabil, cum pot spune sincer că sunt puțini pe care i-am întâlnit în România. Numărul lor fiind cam cât degetele de la o mână, dar nu de la ambele mâini, cum îmi povestea că i-a spus un cercetător, un director italian, atunci când domnul Coca era la o conferință înainte de retragerea dânsului din activitate. Deci, domnul Coca este într-adevăr un profesionist care împină
calitățile de cercetător în domeniul ingineriei nucleare, a fizicii nucleare. Știți bine că este absolvent al Facultății de Electronică, secția de ingineri fizicieni, dar aceste calități sunt dublate de calitățile umane, dânsul fiind un lider adevărat și un om șarmant care merită să fie invitatul dumneavoastră. Din punct de vedere profesional, l-am întâlnit când lucram la ITC. Întâmplător, eram la secția care proiecta sistemele de conducere cu calculatorul ale viitoarei centrale de la Cernavodă. România cumpărase tehnologia Candu de la canadieni și tehnologia de la Varian Computer pentru calculatoare și fusesem numită să găsesc în România tot ce era legat de calculatoarele de tip Varian și împreună cu canadienii și americanii care se deplasaseră în România, vizitam diferite fabrici pentru a le autoriza ca să producă pentru centrale de la Cernavodă. Domnul Coca este cel care înțelege cel mai bine ce înseamnă proiectarea în ingineria nucleară. Standardele de calitate, de fiabilitate, proiectarea procedurală, realizarea, fabricarea procedurală, dublarea sistemelor, sunt niște elemente complexe pe care dânsul nu numai că le-a cunoscut, dar le-a implementat în toată activitatea sa de acolo. Deci ne-am întâlnit indirect pentru că dânsul era responsabilul sistemului CNE din cadrul XEN, din cadrul IFA. Și așa am aflat prima dată ce înseamnă Institutul IFIN, Institutul de Fizică și Inginerie Nucleară, pe care dânsul îl conducea din punct de vedere tehnic. Concluziile mele de atunci au fost că acel institut era un paradis tehnic. Și era un paradis tehnic tocmai pentru că locul acela era sfințit de domnul Coca Pascovici, care îl conducea din punct de vedere tehnic. Ca om, l-am cunoscut prin prieteni comuni, din Germania mai ales, și prin soțul meu, Nelu, care îl consideră pe domnul Coca Pascovici mentorul său. De ce? În afara faptului că au lucrat împreună, Nelu fiind subalternul domnului Coca, domnul Coca i-a fost mentor în doctoratul său, doctoratul lui Nelu. Doctorat care l-a transformat pe Nelu în primul doctor din promoția noastră de la automatică, de la IPB. Ceea ce m-a marcat pe mine sau ceea ce m-a determinat să recomand este și realizarea pe care a făcut-o domnul Coca în familie. Dânsul a crescut nu numai cercetători, a crescut niște copii remarcabili. Dana, fiica dânsului, a fost premiată la Olimpiada de Matematică din SUA și Canada. Și știți că am o slăbiciune pentru matematică. Și recunosc că atunci când vorbesc aici de România, vorbesc și de Dana, pentru că este un exemplu foarte bun pentru copiii excepționali ai oamenilor de valoare din România. Și Andrei este un specialist în computer science care a lucrat la Microsoft și Google și alte companii de prestigiu din Statele Unite. După aceea, mai târziu, l-am cunoscut pe domnul Coca direct când vizitam România.
trebuie să vă recunosc că după ce ești peste 25 de ani plecat din România, când te întorci, este foarte greu să reiei comunicarea sau să comunici cu oamenii de acolo. Pentru că trăiești în alt univers. Aici, în Statele Unite, este un alt univers, pe care foarte puțin de acolo îl pot înțelege. Ei bine, de câte ori vorbesc cu domnul Coca, și vorbesc ore întregi când sunt în România, este ca și cum ne-am fi văzut o zi înainte. Este printre puținii oameni cu care pot discuta, care îmi face plăcere să discut și de la care învăț mereu. Învăț mereu. De aceea l-am pus alături de oamenii pe care îi admiram încă de când eram elev. Moisil, Octav Onicescu și mai târziu, ca student, profesorul Stănășilă. Deci, titlul este bine ales. V-am recomandat un om deosebit care are succes în domeniul de interferență dintre ingineria nucleară și fizica nucleară, domeniul în care dânsul a luptat cu succes. Puțin pot face acest lucru. Dânsul a ținut acel institut la un nivel de prestigiu și de performanță rar întâlnit. Dânsul a câștigat cu succes această luptă. Julieta, vreau să-ți mulțumesc foarte mult pentru adevărata ta rostire de suflet, ne-ai emoționat și înainte, totuși, de a-l ruga pe domnul profesor Pascovici de a avea ultima verba, îți adresez o rugăminte iarăși sinceră. Acum ai din nou ocazia, nu să-l vezi, dar să-l întrebi ceva. Ai cumva o întrebare, nu specială, pe care ai dori să-i o pui acum în direct? Dacă ai, dacă nu, nu, dacă... Da, te ascult, da. Mai trebuie să vă spun ceva. Te rog. Totuși, înainte de întrebări. Aici, în Statele Unite, prin natura preocupărilor și pozițiilor profesionale a mea și a lui Nelu, soțul meu, am întâlnit personalități ca Steve Jobs, Dennis Ritchie, Vint Cerf, David Nagel, Jim Brady, Bob Mulia și alții. Am întâlnit fondatori ai unor companii celebri, să zicem Juniper Networks, Arista Networks, CEOs, venture capitalists care au milioane sau miliarde de dolari în conturile lor. Ei bine, concluzia noastră era și este mereu formulată de Nelu așa: tot Coca Pascovici este cel mai bun lider dintre toți aceștia. Am foarte multe întrebări. Nu, o singură întrebare, te rog. O singură întrebare, Pascovici. dar să fie esențială. Te rog. Una singură. Da, te rog. De ce? Pentru că să ne mai și mirăm, nu numai să ne întrebăm. Te rog. Deci, cum a contribuit la intrarea României în CERN și care este statutul României acum la CERN? E foarte bună întrebarea, e foarte bună întrebarea și chiar așteptăm niște argumente pentru că este o poveste cu acest CERN. Îl rog pe domnul profesor, care zâmbește, să aibă ultima verba. Mulțumesc frumos, Julieta, și rămânem, te rog, rămânem pe fir. Vă rog, domnule profesor. Da. Deci, aderarea la CERN a fost un vis vechi al celor de pe platforma Magurele. Chiar înainte de 90, începuseră cât 81 sau cât, da? No, 80... În 81, pare mi se, nu? S-a semnat primul acord. Da, mă rog, spuneți dumneavoastră, da? Nu. Acord n-a fost decât acum câțiva 2015-2016. Da, vă rog. Da. Acordul final de
de aderare deplină, astfel încât România să fie membru cu drepturi depline în cadru, plătind cotizația și având și dreptul cot aparte de angajați permanent și așa mai departe. Însă asta a fost o luptă și este o asociată o poveste destul de cu plusuri și cu minusuri încă din 90. Noi ne-am împreună cu Andrei Dorobanțu și câțiva oameni ne-am deplasat la CERN și am declarat clar dorința țării de aderare la CERN. Cu puține luni înainte de acceptul nostru, aderase Bulgaria înaintea noastră, însă la nici 2 luni sau 3 luni de la aderarea Bulgariei s-a schimbat guvernul și guvernul nou a reziliat contractul de aderare a Bulgariei. Asta a bulversat, nu s-a mai întâmplat în istoria CERN-ului niciodată și asta ne-a întârziat pe noi foarte mult, pentru că cei din CERN, conducerea CERN-ului, au început să aplice clar în toate litera legii de aderare la CERN și trebuia un acord a întregului guvern, Ministerul de Finanțe, acordul de plătit cotizațiile și așa mai departe. Nu am reușit, deși am reușit participarea industriei românești, participarea la proiecte, foarte multe detalii tehnice erau îndeplinite, însă n-am reușit hotărârea de guvern, inclusiv Ministerul Finanțelor, Ministerul de Afaceri Externe. A fost o luptă continuă. După plecarea mea de la conducerea IFEI, ceilalți directori generali nu au pistonat, să zic așa, puternic. Domnul Zamfir, când a revenit pe poziția de director general IFIN, a reiterat tot ansamblul de măsuri, a obținut hotărârea de guvern și acum 4 ani, practic, după 25 de ani de luptă, România a căpătat statutul de membru deplin. Deci, din acel moment, de câțiva ani, este cu toate drepturile care derivă din statutul de membru deplin al CERN. Un răspuns punctual, un răspuns bănuiesc care nu mai merită comentarii, da? Are nevoie de comentarii. Are nevoie de mulțumiri. Și, perfect. Domnule Pascovici, aș vrea să vă mulțumim. Deci nu știu cât v-au mulțumit, dar aș vrea să vă mulțumim pentru tot ce ați făcut pentru România, pentru discipolii dumneavoastră, pentru cercetarea și aplicațiile cercetării în România, pentru talentul și dedicația cu care ați ținut în viață acea platformă științifică, tehnologică și tehnologică de la Măgurele. Giulietta, și eu vreau să-i mulțumesc domnului profesor, vă mulțumesc amândurora și acum, te rog, vreau să rămânem în familie și să faci posibilă legătura cu soțul tău, doctor inginer Nelu Mihai. La revedere, mulțumim! Suntem în partea a doua a emisiunii Oameni cu Poveste, pe care am intitulat-o O viață trăită la interfața între electronica nucleară și fizica nucleară. Invitatul meu, carismatic, este domnul Gheorghe Pascovici, profesor universitar doctor, inginer fizician, cercetător științific gradul 1, primul director general al IFA, Institutul de Fizică Atomică, după renașterea acestuia. Domnule profesor Coca Pascovici, da? Vă rog să aveți amabilitatea să explicăm într-un prim pas titlul emisiunii, care se regăsește pe burtieră, fără multe detalii,
o viață trăită la interfața între electronica nucleară și fizica nucleară, adică 50 de ani, peste 50 de ani, mulți înainte. Aproape 55. Aproape 55. Mulți înainte, deci 55, da? Da. Mulți înainte, domn profesor. Vă rog, o viață. Deci, titlul la care vă referați, cred că e definit implicit prin formarea mea de profesională în primii 10 ani la ciclotronul IFA. Vă spusesem că după proiectul de diplomă am renunțat la repartizarea la secția de calculatoare și am adoptat am selectat repartizarea la ciclotronul IFA la solicitarea unuia dintre cercetătorii de acolo, care a devenit și mentorul meu, cred că e mentorul cu M mare, doctorul de atunci, între timp academician, Eugeniu Ivanov. Domnul Ivanov și-a propus un gen de măsurător aparte de majoritatea celelalte. Deci la ciclotron erau circa 6 grupe de cercetare, una dintre grupe fiind grupa domnului Ivanov, Eugeniu Ivanov, extraordinar de harnic, care dorea să poate să măsoare în scopul declarat al descoperirii unor stări izomere în domeniul micro și milisecundelor. Pentru a face acest lucru avea nevoie de foarte mult sprijin, dezvoltări tehnice în domeniul fascicolului pulsat, în domeniul analizei biparametrice amplitudine-timp și multe alte dezvoltări. Și ușor, sub îndrumarea dânsului, m-am format într-un domeniu în care n-aș putea să spun dacă este domeniul de electronică nucleară sau este domeniul de fizică nucleară experimentală. Probabil că cel mai potrivit este domeniul de interfață. Era exact între electronică nucleară și fizică nucleară. Între două fețe este o interfață, da? Da, ca un fel de interfață. Acum, orice care este la interfață are nevoie de o colaborare puternică între cele două fețe. Deci un fel de sinergie cum se cheamă. Deci o sinergie, fie între grupe, fie între domenii, ulterior am constatat, fie între institute, sinergia fiind acum câțiva ani un cuvânt foarte des folosit în Europa chiar. Da. Sinergie între institute, în domeniul cooperărilor internaționale interdisciplinare. Formarea asta la ciclotron a fost cu totul și cu totul deosebită, atât ca efort, vreau să spun că partea experimentală se făcea ce se chema fascicol, deci prelucram, foloseam fascicolul accelerat la ciclotron ca să bată o țintă și rezultatul reacțiilor nucleare din țintă erau potențial stări izomere. Acum este greu în câteva cuvinte să vă spun cum a fost atunci. În orice caz vreau să vă spun că era atât de complexă, ușor eram practic doi oameni, domnul Ivanov și cu mine, care cunoșteam întreg ansamblu, încât practic nu puteam să lăsăm să plecăm de la fascicol din perioada experimentală, astfel încât lucram o săptămână, practic, în foc continuu. Din fericire, soția mea și soția domnului Ivanov lucrau tot în institut. O salutăm și ne Lavinia Viola, colega de grupă dumneavoastră de facultate. Felicitări! Așa este. O salutăm. Lucra în alt compartiment și beneficiam de mâncarea caldă adusă de acasă. Deci totuși dormeam pe apucate. mai primeați mâncare caldă, da? Da.
apucam să tragem un pui de somn în condițiile aproape de campanie, să zic acolo, dar în orice caz, deci asta am învățat sau am furat ca meserie de la domnul Ivanov, o dăruire totală, măsurări în scopul obținerii unor rezultate experimentale cât mai curate. Am învățat un lucru cu un set larg de detectori, lipsea unul din ei, și anume detectorii cu germaniu, și la sfârșitul anilor 60, începutul anilor 70, domnul Ivanov a plecat pentru un an în Italia și în acea perioadă tocmai era o perioadă în care se practicau sau se încerca o forțare a cooperării între partea didactică, deci profesorii de la universități sau Institutul Politehnic, și partea de cercetare, și am fost solicitat să fim și asistenți am ales catedra de electrotehnică, în care profesorul Timotin era pentru mine unul din cei mai deosebiți profesori pe care i-am avut. Și am încercat un an de zile, prin cumul de funcții, și meseria de asistent. Din păcate, după un an de zile a trebuit să renunț. Profesorul Timotin a fost foarte surprins și a vrut să aibă o discuție și cu mine și cu colegul Marin Simpaleanu, care amândoi am renunțat. Ne-a întrebat franc ce nu ne-a plăcut la catedra de electrotehnică de nefacere. În răspunsul meu i-am spus ce mi-a plăcut sau îmi place în laboratorul ciclotron și în afară de partea experimentală cu domnul Ivanov, ce mi-a plăcut deosebit și am învățat extraordinar de multe lucruri era că săptămânal, într-una din zile, erau seminarii în care unul din cei mai bătrâni, ăia bătrâni înseamnă 30 de ani, și cei tineri 20 și un pic de ani, cum eram noi, fiecare prezenta câte ceva, deci erau lecții practice, practic invitate ale șefilor de grupe și a noastră din partea tinerilor, pentru ca să nu ne dezvoltăm, să nu ne formăm strict pe o anumită direcție caracteristică a unui anumit grup, ci să avem o formare cât mai largă. Asta mi-a folosit extrem de mult ca să înțeleg sau cât mai mult din fizica nucleară experimentală, încât să pot să înțeleg și nevoile, deci să nu, la sinergie, la cooperarea între domenii, fiecare domeniu, fiecare meserie și are limbajul ei intrinsec. Comunicarea este foarte dificilă între domenii. Și atunci, dacă cineva învață ambele limbi sau cât de cât învață ambele limbi, ajută foarte mult la comunicare, în special eu, care încercam să văd ce fel de dezvoltări tehnice au nevoie fizicieni experimentatori, astfel încât să-i ajut pe ei în îndeplinirea sarcinilor lor. Domnul profesor, destul de convingător cu argumentele. Vă rog să vă mai trageți puțin sufletul. Am să-l rog pe Andrei, carismaticul nostru regizor, să vedem un material pe care l-am intitulat Educație, tocmai ca să completeze și ceea ce dumneavoastră ați povestit, ați listat. Aici suntem la... Aș vrea să spun totuși celor care ne urmăresc că sunteți generația 43, 16 mai, Brașov, da? Și sunteți absolvent al liceului Emanuil Gojdu, Oradea. Am aici o carte, vă mulțumesc frumos, 100 de ani Oradea, 1919-2019, gojdiști de prestigiu, da? Deci 100 de ani. Sunteți un gojdist de prestigiu. Vă rog. Aici clasa 10, da?
Deci aici este An de liceu. imagine din clasa 10-a. Generația noastră au făcut 11 ani. Da. Din păcate, din poză, mulți au dispărut, alții sunt împrăștiați în lume, din Australia, Canada, Germania, etc. Alții sunt înapoiați, da? Da. Da? Iată imaginea, am văzut-o. A fost Liceul Gojdu a devenit colegiu național, are un renume destul de bun și cu toții suntem mândri ca fiind absolvenți acestui colegiu național. Numai puțin, Emanuil, am văzut eu Gojdu, avocat, deputat, un mare patriot, Deci iar această un mare clădire a patriot liceului care în marea... este o moștenire, da? Pentru statul român, dar ce este? Nu, este moștenirea de nume, de prestigiu, deci s-a folosit numele. El a trăit practic la Budapesta. Budapesta, da? Da, a Acolo e și lăsat mormântat, statul, dar a promovat foarte multe burse pentru ortodoxi. Goga și nu numai el, și alții, da? pentru ortodoxi din Transilvania. Da. Deci, o perioadă mai dificilă. El, ca origine, este aroman, Da. dar un nume extrem de respectat, nu numai în Oradea, toată Transilvania și bănuiesc că și în... Știu că a fost și o toată fundație România. care îi poartă numele, da. desfințată. Da. Bun, ne întoarcem în clasa Istorie. 10. Haideți să mai avansăm puțin. Bun, deci... Iată, asta cred figurați că și dumneavoastră aici, am văzut. Sunteți de prestigiu, da? La pagina 130, doctor inginer Gheorghe Pascovici, cercetător, inventator. Este. Da? Să mai avansăm, Poate Andrei, te rog. să ajungem la doctorat. Cred că Da? trecem Bun, haideți să pe mergem, să asta. trecem, da? Da. Perfect. Deci, ați venit flăcău de pe Crișuri, de cu pe sufletul în Criș- 3 învelișuri, la București, da? Da, la București, în 1960, era o perioadă tulbură atunci, numărul 60, de locuri erau împărțite, 50% pentru tineri absolvenți, 50% pentru cei cu origine muncitorească, nu cu origine, cu stagiu deja. Dosare. muncite. Deci, nu dosar, deci oameni care veneau din producție. Da. Da? Asta este proiectul de diplomă care este legat de calculatoarele de la IFA și după stagiul la ciclotron, la sfârșitul stagiului de la ciclotron, am început activitatea de doctorat pe care experimental este o propunere a domnului Ivanov. Să mai avansăm, Andrei, te rog. Deci de măsurători de factori giromagnetici pe care l-am o metodă nouă, complet nouă atunci, și anume metoda stroboscopică exista, dezvoltată în Germania, și o variantă a ei este metoda stroboscopică sensibilă la fază și prin sensibilă se despica rezonanța stroboscopică și precizia de măsurare a factorului geromagnetic a fost sensibil mai mare, cu foarte multe aplicații, după aia în timp de relaxare și așa mai departe. Între timp au fost un an pe care am făcut un stagiu de lucru la Universitatea din Köln. A fost prima dată că am făcut un asemenea stagiu și partea de să zic, teoretică de simulare pe calculator a metodei noi de măsură. Am făcut-o la Köln, partea practică și susținerea tezei în cadrul Institutului de Fizică Atomică. Au fost una din ultimele susțineri în cadrul Institutului de Fizică Atomică, pentru că în anul următor a apărut decretul prin care Institutul de Fizică Atomică era desființat și se forma o nouă organizație cu un comitet de stat pentru energie nucleară și partea de fizică în cadrul Institutului Central de Fizică,
director general profesorul Marini Vașcu, iar profesorul Ursu, care înainte era președintele Comitetului de Energie Nucleară, a trecut la CNșT și în locul dumnealui a venit un inginer, Cornel Mihulecea, din structura electronică, să zic, care coordona toate institutele din platforma Măgurele, din platforma Pipera, mă scuzați. Da. Deci astea, deci 1977, în afară de restructurarea asta de suprafață, a fost cu foarte multe efecte la nivel de personal, a fost alimentat forțat în Institutul de Fizică Nucleară din Colibaș, Pitești, Mioveni. Mulți din colegi au fost transferați acolo. Deci a fost un fel de șoc. În ceea ce mă privește, suplimentar a fost șocul că la cutremurul din 76 s-a... 77. 77, mă scuzați, a fost deteriorat complet acceleratorul tandem. Au trebuit să găsească bani, sursă de finanțare pentru reparare. Din fericire s-au găsit în cadrul unui nou program, care era un program oarecum pivot, în cadrul noii structuri și care se chema programul de fizica ionilor grei, prin care acceleratorul tandem nu numai că s-a reparat, dar s-a și upgradat, deci tensiunea pe terminal s-a mărit de la 7,5 la 9 MV și imediat după aceasta, inclus în acest program, a fost dezvoltarea cu forțe proprii a unei instalații de post-accelerare de ion grei. În mare, această instalație fusese realizată echivalent la Institutul Max Planck din Heidelberg și urma ca noi să facem o replică a acestei variante la noi. Aici am avut tot necaz, orice necaz are și un avantaj. Cei care au făcut programul nu au văzut în acceleratorul de la Heidelberg că există și o parte, în ghilimele, ascunsă de comandă-control. Calculatorul l-au văzut și s-a cumpărat, dar din nou interfață între calculator și instalația de post-accelerare era o întreagă mașinărie care în varianta germană erau cu niște module CAMAC specializate pe funcții diferite. Modulele astea CAMAC erau înserate sau cuplate în cadrul achiziției de date de acolo. De asta nu le-au văzut, pentru că nu și-au dat seama că ele sunt parte componentă a interfaței de la... Și atunci a trebuit ca cineva să repare această omisiune și a căzut cumva sarcina pe mine să formez un grup care să facă și care a dus la o mare realizare pe care a fost foarte pozitiv apreciată, comanda controlul instalației de post-accelerare, realizată cu microprocesoare, era unicat atunci la nivelul României, de un număr foarte mare de parametri și o interfață cu calculatorul, pe vremea aceea cu touch panel-uri, care acum sunt pe toate drumurile, dar pe vremea aia erau foarte puține. Aș vrea să ne oprim puțin, vă rog frumos, să ne oprim puțin și înainte de a-l ruga pe Andrei să prezinte un material și despre familie, aș vrea să, foarte pe scurt, m-a impresionat în CV-ul dumneavoastră un titlu sau două titluri m-au impresionat, Destin profesional și Destin
managerial. Despre destinul profesional, foarte pe scurt, în România, IFA, IFIN, Horia Hulubei, da? O să dăm și anii. În Germania, 95-2012, cercetător științific la Köln, de care am făcut vorbire. Apoi, iarăși, la revenire, la Politehnică, Deci, accelerator și laser. da? Și... Instalații de accelerare și laser. Aplicații. Da. IALA, da? IALA. Din 2013. Destinul managerial, adjunct șef secție, fizica ionilor grei, 1982-1986 IFIN, director tehnic IFIN, 86-89, director general IFA, cu rang de ministru secretar de stat, membru în guvernul provizoriu, 89-93, șeful colectivului de electronică nucleară al Institutului de Fizică Nucleară al Universității din Köln, 95-2012. Căsătorit cu colega de grupă, la ingineri fizicieni, Lavinia Viola Pascovici, aveți 2 copii, o să vedem acum Dana Andrei și 3 nepoți și vă trăiți cu demnitate vârsta. Andrei, te rog frumos, familia. Aici nu aș vrea foarte multe comentarii, deci da? Pentru asta nu... da. Da, am văzut, născut în Brașov, de județul Da, perfect. Aici sunt rădăcinile dumneavoastră, da? Iată. Aici suntem cei 3 frați. Asta a fost la întoarcerea din stagiu de 1 an în Germania. Da. Toți 3 frați este cel mai mic, am înțeles, da? Da, eu sunt Prâslă. Băiatul mamei, da? Da. Perfect. Deci aici este nunta fiicei mele, Dana, în mijloc. În America amândoi erau studenți graduate la MIT. S-au cunoscut și s-au căsătorit. Și s-au luat, cum Boston. se spune, da? Da. La Boston, familia din partea, deci asta e familia băiatului. Andrei, îl salutăm, da? De la Seattle. S-au căsătorit cu o cunoștință de la Microsoft. Aveți o nepoată aici, da? Da, și cu fata lor, care acum are 14 ani. Și Să mai vedem. Sigur că este emoționant ceea ce vedem noi aici pentru dumneavoastră. deci familia, deci asta e tot... Familie mare, da? Da. Nu, asta este Andrei Da? cu familia în Hawaii, Da? deci familia lui nu e Da. unită. Da, am înțeles, da. Noi, deși împrăștiați pe atâtea continente, am fost și încă suntem foarte uniți, prin depărtare uniți. Ne unește acum Skype-ul și 2020... Totul e virtual. Da, Asta 2020 fiind un an în care călătoriile Da. pe termen lung sau... Aici, Andrei bucătărește, da? Curcanul, nu? Thanksgiving în America este tradițional curcan, Da. și el este bucătarul șef Frumos. al Thanksgiving-urilor. După asta... Dan acum. Deci înainte de pe perioada de studenție, Dana a primit câteva, deci 2 titluri. A câștigat o olimpiadă a Societății Americane de Matematică. În Societatea Americană include și Canada. Premiul l-a luat de la Vancouver, din Canada, a putut să meargă și a fost foarte fericită. La întoarcerea în Statele Unite, din păcate, a constatat, grănicerii au constatat, că avea viza numai cu o intrare în Statele Unite, așa încât a petrecut o noapte la un semi-arest până când facultatea unde era înregistrată au trimis hârtiile solicitate. Iată că se întâmplă și la case mari, da? Se întâmplă și așa ceva. Da? Să mai vedem imagini. Premiile sunt, cred că aici trebuie să-l dea mai Da, rapid. Andrei, te rog, da? Iată.
Deci, colegiul se chema Dartmouth, este un dintre colegiurile care, deci, în New England este, în 92, iar Elizabeth Law Putnam Prize este una din cele mai renumite premii în domeniul matematicii pentru tinerii studenți. A urmat în anul următor încă un premiu. Aici este grupa, deja în grupa de PhD a profesorului Vaughan de la MIT. Au rămas în contact, Dana e la mijloc jos și a început o activitate, ne-am vizitat copiii și ca să-i ajutăm cu așa numitul babysitting. Deci asta era al doilea copil al lui Dana, Andrew George, și soția la mijloc, care stătea cât se putea, asta 6 luni pentru a ajuta la creșterea copiilor, babysitting-ul tradițional. Au crescut, deja au făcut o excursie, cele două familii reunite, familia băiatului și a lui Andrei și a lui Dana. Se vede că fata lui Dana deja e depășit în înălțime, deci e acum studentă la facultate, la Universitatea din Macquarie, unde a funcționat și Dana ca cercetător în un domeniu foarte frumos de cercetare în domeniul statisticii și, să zic așa, de microbiologie. Tot așa cu copiii, copiii și nepoții la Dana într-una din locuințe. Între timp, aici cred că e din 2008. Da, din 2008. Și asta e din 2013. Cred că alta nu mai este. Da, oricum suficiente. Da. Sigur că, nu știu alții cum sunt, dar sunteți vizibil emoționat. Și acum, așa cum l-am rugat pe Andrei, aș vrea să ne facă legătura, dacă e posibil, cu Nelu Mihai, o cunoștință de-a dumneavoastră, tocmai în America. Mulțumesc, Andrei. Să-l ascultăm. Alo? Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața! Chiar este bună! Bună dimineața, Nelu! Da, la noi e noapte aici, dar... Este noapte, da? Este noapte. Am înțeles. Nelu, mă bucur că ne reauzim. A trecut un an, ce repede trece timpul. De această dată sunt în studioul București TV, Post Național, la Oameni cu Poveste, cu un invitat carismatic, de marcă, și anume Coca sau George Pascovici, o veche cunoștință de a ta. Greșesc? Într-adevăr. Cât de veche? Cât de veche? 83? 1983. Dacă mi-aduc aminte corect. Bun. Dacă toți suntem la aducerea aminte, te rog, Nelu, așa cum știi tu, să ai amabilitatea și să faci posibilă reînvierea momentelor de referință pe care le-ai trăit alături de invitatul meu. Sunt multe lucruri de spus din acest punct de vedere. Domnul profesor Pascovici a fost un adevărat mentor pentru mine, mai ales că l-am întâlnit la începutul carierei. Am avut șansa să întâlnesc și să lucrez cariera mea cu mai multe personalități și celebrități în domeniul tehnologiei și științei și asta, de fapt, mi-a dat posibilitatea să calibrez valoarea lor și
într-un fel, importanța lor din punctul meu de vedere, din punctul contribuției lor la evoluția mea profesională și de multe ori m-am întrebat ce s-ar fi întâmplat dacă domnul profesor Pascovici nu ar fi existat în viața mea, ce s-ar fi întâmplat dacă nu lucram la IFA, ce s-ar fi întâmplat dacă nu lucram la analizorul multicanal bazat pe IBM PC sau la programul PNUD la IFA. Oare aș fi lucrat la CERN fără recomandarea profesorului Pascovici? Întotdeauna tinerii învață de la mentorii pe care nu toți au avut norocul să aibă unele lucruri și aș vrea să menționez unele lucruri pe care le-am învățat de la domnul profesor Pascovici. Și am să le citez într-un fel de folosit, un fel de repetiție care se folosește în marketing. Am învățat de la dânsul să lupt pentru cariera mea și să nu renunț niciodată la visurile profesionale. Am învățat că a finaliza un produs este la fel de important ca ideea inițială și activitatea de creație propriu-zisă. Am învățat de asemenea că până la urmă valoarea învinge dacă ești determinat și că viața este o competiție, dacă vreți, o alergare de cursă lungă, mari realizări făcându-se cu sacrificii, luptă și dedicație. Am mai învățat un lucru foarte interesant care m-a ajutat în cariera mea, și anume că un executiv care excelează și profesional este superior celor care sunt talentați numai din punct de vedere operațional, adică sunt buni organizatori. Un lucru pe care am încercat să-l transmit și oamenilor pe care eu, la rândul meu, i-am călăuzit și le-am fost mentor, este că întotdeauna un tandem de colaborare în care unul dintre membri este tânăr, iar celălalt este experimentat, poate să devină imbatabil. De asemenea, am învățat că nereușitele nu sunt altceva decât antrenamentul necesar să ajungi la succes și că oamenii de valoare, și asta este important pentru România, pot crea și în comunism, și în capitalism, și în condiții dificile. Sunt unii care se vaită spunând că n-am avut condiții, că nu s-a putut face acest lucru. Nu e adevărat. Oamenii de valoare rămân de valoare în orice tip de societate. Și de asemenea un lucru foarte simplu pe care eu îl transmit tinerilor pe care îi călăuzesc. Întotdeauna trebuie să lași ceva în urma ta care să aibă o importanță pentru locul sau compania în care lucrezi. Ce aș putea să mai spun? Într-un fel, cunoștința mea cu domnul Pascovici a început în primul rând din punct de vedere profesional și e o întreagă istorie pe care nu știu dacă avem timp să o spunem în legătură cu acest analizor multicanal și în legătură cu sistemul de operare de timp real pe care l-am construit ca să funcționeze acest analizor multicanal. În esență, ajungând la IFA, după puțin timp am constatat că, de fapt, o groază din sistemele astea de achiziție de date, pentru care CAMAC și NIM, erau interesante pentru achiziționarea datelor, dar nu erau la nivel mondial, dacă vreți, din punct de vedere al procesării de date. Și a fost evident pentru mine că ceva trebuie făcut din punctul ăsta de vedere. În același timp, eram foarte preocupat de sisteme de operare și mai ales de sisteme de operare de timp real și pentru mine, faptul că la secția 1, fiind se făcea acest analizor multicanal, a fost o interesantă oportunitate pentru că mi-am dat seama că se poate construi un sistem mult mai simplu și mult mai performant bazat pe calculatoare personale și folosind sisteme de operare de timp real. Și asta a fost momentul în care am început să vorbesc cu
domnul profesor Pascovici despre acest proiect și ar trebui să fiu direct și să spun că, de fapt, o întreagă secție lucra la acest instrument, acest analizor multicanal și la început nu am avut foarte mulți prieteni care m-au încurajat cu acest proiect, dar dimpotrivă și îi datorez domnului profesor Pascovici suportul și mai ales aș spune curajul pe care l-a avut să-i dea unui tânăr cercetător un proiect care era destul de important și asta a rămas întotdeauna în memoria mea. Mai mult decât atât, pe parcursul acestui proiect de multe ori, mi-aduc aminte de plimbările pe care le aveam de la secția 1 la tandem, discutam despre diferite lucruri profesionale și mi-aduc aminte că într-o zi a venit cu o șină de circuite integrate care conțineau un procesor Motorola de mare putere care mi-a ușurat viața nemaipomenit de mult ca să construiesc interfața necesară între acest calculator personal și ADC-ul cu care se achiziționau datele și un alt moment pe care nu o să-l uit niciodată a fost momentul în care o să-i spun acum pe nume, Coca m-a chemat într-un laborator în care pe un pedestal era un calculator IBM PC adus, dacă mi-aduc aminte, pe baza unui contract cu Agenția Internațională de Energie Atomică de la Viena și care a fost, de fapt, baza pentru a construi acest analizor multicanal. Și mi-aduc aminte cu emoție de aceste momente. De fapt, după 89, eu n-am reușit să plec niciodată în străinătate înainte de 89. Am fost o singură dată la Moscova, nu mi-a dat nimeni niciun pașaport niciodată. Dar după 89 am început să plec în Europa de Vest și, de fapt, domnul profesor Pascovici m-a introdus la CERN. Mi-aduc aminte când m-a chemat în birou la CERN și m-a introdus profesorului Buzuloiu și am fost cu profesorul Buzuloiu la CERN și asta, de fapt, mi-a deschis un nou orizont și, într-un fel, pentru cariera mea a fost un orizont fericit, dar pentru cariera mea în România a fost un sfârșit, pentru că după 2 ani de peregrinări în vestul Europei, la CERN, la Universitatea din Londra și la GSI, am decis să părăsesc România și am decis, și întotdeauna spun acest lucru, am decis nu să emigrez în America, ci am decis să mă duc în Silicon Valley, pentru că asta era unul din visurile mele, să ajung în Silicon Valley și să reușesc să construiesc companii, să ajung acolo unde se întâmplă lucruri care schimbă omenirea și care duc înainte tehnologia. Nu știu dacă v-am răspuns la întrebare, dar cam asta mi-a venit în minte. Nelu, ai răspuns impecabil, de o sinteză de invidiat. Te rog frumos, s-ar putea să mai fie întrebări. Îți cer permisiunea să aștept o întrebare, dar nu mult, și de la invitatul meu, domnul profesor Coca Pascovici, mentorul tău. Sigur. Da, dragă, mersi foarte mult pentru cuvintele frumoase care le-ai spus. Vreau să spun că câțiva ani după ce ai colaborat cu GSI-ul, eram deja în Germania și întâmplător am dat de o persoană care a primit sau a colaborat cu tine cu unul din versiunile de analizor multicanal pe care le-ai făcut pentru ei. Și ne-au spus că au discutat între ei că cam straniu ca să vină cineva sau să recepționeze un produs de dezvoltare tehnologică din România,
să fie foarte util în Germania. Cred că face plăcere, să zic așa, să auzi cuvintele frumoase care au fost aduse din Germania, de la GSI, unul din cele mai prestigioase centre din Germania, pentru munca ta. Da, mulțumesc că mi-ai adus aminte de asta. Profesorul Stelzer, într-adevăr a fost o experiență foarte interesantă, dar nu știu dacă știi o istorie apropo de plăcile pe care controlul plăcile pe care le-am dus în Germania, ele de fapt au fost făcute de Julieta la ITC, pentru că nu reușisem să le facem la IFA datorită faptului că erau pe 3 nivele. Da, dezvoltările soft erau ale tale. De fapt, Stelzer a fost și unul din cei care mi-au dat recomandare pentru primul meu job în Statele Unite, împreună cu profesorul Andy Tannenbaum de la Universitatea Free, din Universitatea Liberă din Amsterdam. Mulțumesc că mi-ai adus aminte de asta. Cu mare plăcere. Nelu, eu vreau să-ți mulțumesc și pentru rezultatele excepționale, ca să realizez o sinteză, obținute din partea Julietei, din partea ta. Vreau să vă avansez puțin, să ieșim din postul de telefoniști și să realizăm împreună, când puteți voi, o emisiune, pentru că am vrea să spunem povesti celor care ne urmăresc, telespectatorilor, povestea unor oameni adevărați, Julieta și Nelu Mihai. Da, vă mulțumim, sigur. Bun. Cu regret ne luăm la revedere, mulțumim și atunci, acolo unde se termină realitatea, începe speranța. Mulțumim, la revedere. Și noi vă mulțumim. Bun. Domnule profesor, emoționant și aici. Iată cu câtă căldură și-au amintit momente importante din trecut. Există și prezent, există și viitor. Și acum, conform obiceiului, cunoașteți formatul emisiunii noastre, mai aveți o sarcină grea să încheiem prima emisiune. Morala. La moral de la moral. Morala acestei povești. Pentru prima emisiune. Cu ce trebuie să rămână telespectatorii, mai ales că subiectul, o viață trăită la interfața între electronica nucleară și fizica nucleară, este inepuizabil, dar deosebit de frumos și delicat. Deci morala, din punctul meu de vedere, la îmbinarea între două domenii în care unul este mai aproape profesional, al doilea este mai depărtat, dar dorit, este că dacă vrei, poți. Dacă vrei, poți, include sau implică un efort destul de mare, trebuie să ajungi să înveți limba cealaltă pentru care ești mai îndepărtat. Absolvent de ingineri fizicieni este inclus, însă suma noțiunilor de fizică câștigată la facultate era mult prea mică pentru a înțelege domeniul fizicii, însă prin formarea de la ciclotron și prin, înțelepciunea șefului ciclotronului de pe vremea aceea, profesorul Martalog, un fost asistent a profesorului Hulubei din trecut, înțelepciunea de a nu lăsa lucrurile să meargă înainte pe fiecare din grupe în parte, ci neapărat să unească o dată pe săptămână și să încerce o formare sau o reformare. Deci acele seminarii care erau împărțite în două, o parte de lecții ale celor mai în vârstă, aproape toți fizicieni, și partea a doua, să zic așa, expunerea celor tineri
ca să se vadă ce au învățat sau ce îi preocupă pe cel. La îmbinarea între cele două, și meserii și vârste, a ieșit ceva foarte frumos, din care am avut foarte mult de câștigat ca formare. Domnule profesor, ați constatat cât de repede trece timp. E adevărat. Sunteți un interlocutor carismatic. Vă rog să acceptați să reveniți și într-o a doua emisiune. Iar eu acum sunt obligat să mă opresc și ne despărțim greu, sincer. E o mare plăcere să vă cunoască cineva. Iată că eu am reușit și doresc să rămânem împreună, dar acum doresc să rostesc epilogul cu același autor, profesor universitar emerit, doctor inginer Corneliu Berbente, Politehnica din București. Poveștile devin istorii și vor rămâne în memorii, căci dacă omul cu poveste, cu omul și povestea este, să crezi, povestea te îndeamnă că omul ei ceva înseamnă. Liviu Dumitrașcu mulțumește încă o dată domnului Coca Pascovici, un carismatic interlocutor, și dumneavoastră, stimați telespectatori, vă mulțumesc pentru determinarea cu care ne-ați urmărit. La revedere, ne vedem săptămâna viitoare.